Președintele ucrainean Volodymyr Zelenski a cerut aseară țărilor occidentale să impună mai multe sancțiuni Rusiei după ce au apărut dovezi și mai îngrozitoare ale masacrelor asupra civililor în zonele pe care forțele ruse le-au părăsit recent. Зараз принциповий момент, передусім для західних лідерів. І це вже стосується не того, як наші люди оцінять нові санкції і що про них скажу я. Це стосується того, як рішення про санкції оцінять у самих західних суспільствах. Після того, що світ побачив в Бучі, санкції проти Росії мають бути співмірними тяжкості воєнних злочинів окупантів. Între timp, The Economist a publicat o hartă a lumii și poziția guvernului fiecarei țări în legătură cu războiul Rusiei împotriva Ucrainei. Acesta a fost susținut de Venezuela, Cuba, Nicaragua, Eritrea, Belarus, Siria, Myanmar și Coreea de Nord. De cealaltă parte, Ucraina a fost susținută de aproape toate țările europene, Australia, Noua Zeelandă, Coreea de Sud, Japonia, Statele Unite, Canada și Columbia. Comisia Europeană a anunțat al 5-lea pachet de sancțiuni împotriva Rusiei. Printre ele se numără și cea referitoare la interzicerea accesului navelor rusești în porturile Uniunii Europene. Anunțul a fost făcut de președintele Comisiei Europene, Ursula von der Leyen. Russia is waging a cruel and ruthless war, not only against Ukraine's brave troops, but also against its civilian population. It is important to sustain utmost pressure on Putin and the Russian government at this crucial point. So today we are proposing to take our sanctions a step further. We will make them broader and sharper so that they cut even deeper into the Russian economy. Printre sancțiuni se numără și interzicerea importurilor de cărbune din Federația Rusă, sancționarea suplimentară a unor bănci de acolo, precum și interdicții suplimentare de export spre Federația Rusă a unor componente esențiale, precum semiconductorii. Aceste sancțiuni vor afecta foarte mult economia Federației Ruse și acest lucru este cel mai important. Obiectivul nostru este să ajutăm Ucraina cât mai mult și să afectăm economia Federației Ruse cât mai mult și de asemenea suntem interesați ca Uniunea Europeană să rămână unită în perioada următoare. Aceste sancțiuni afectează foarte mult economia Federației Ruse, fiindcă 75% din investițiile străine directe care intră în Federația Rusă intră din Uniunea Europeană. Doar 1,9% din investițiile străine directe care intră în Uniunea Europeană vin din Federația Rusă. Adică economia Rusiei depinde foarte mult de noi, noi nu depindem de ei aproape deloc în materie de dezvoltare economică. De aceea aceste sancțiuni vor afecta Federația Rusă mult mai mult decât pe noi. Obiectivul nostru este foarte clar, să reducem finanțarea, să oprim finanțarea mașinii de război a Federației Ruse. De aceea este important ca toate posibilele surse de venit ale bugetului public al Federației Ruse să fie reduse. 4 bănci rusești cheie, printre care VTB, a doua cea mai mare bancă rusă, a primit interdicție totală la tranzacționare în Uniunea Europeană. Cele 4 bănci reprezintă 23% din piața sectorului bancar rus, iar acest lucru va slăbi și mai mult sistemul financiar al țării. Această interdicție în zona europeană înseamnă că cam 40% din exporturile lor vor fi blocate de acum încolo, ceea ce va veni să accentueze problemele economice cu care se confruntă Rusia și în care sperăm să vedem o accentuare a acestor dificultăți. Sunt 5700 de sancțiuni la adresa Rusiei în momentul de față de exemplu 3400 la adresa Iranului. Deci sunt cele mai multe sancțiuni pe care comunitatea internațională a impus unei țări de după al doilea război mondial. E o situație fără precedent. Din câte vedem, în ciuda faptului că în mod unanim până acum Consiliul a condamnat faptul că Rusia atacă din toate părțile și vedem că comite și atrocități inimaginabile pentru secolul 21, totuși războiul nu încetează. De cealaltă parte, Vladimir Putin avertizează că orice mișcare a unor țări străine de naționalizare a participațiilor Rusiei în companii ar fi o sabie cu două tăișuri. Минимальных запасов продовольствия в мире вводятся новые санкции. Блокируется работа предприятий и логистика поставок удобрений из России и Белоруссии. А собственное производство удобрений на Западе
падает из-за высоких цен на природный газ, что является тоже результатом их деятельности на самом деле, наших партнеров на Западе. Analistul economic Adrian Mitroi spune că cele peste 350 de sancțiuni sunt absolut brutale, iar acestea arată că Europa se ține de cuvânt. Cel mai critic mi se pare ceea ce li s-a întâmplat în America astăzi rușilor, tot legat de sancțiuni, este faptul că dacă până acum puteau plăti cupoanele la obligațiunile suverane rusești și au avut de 5 plăți în decursul războiului crâncen pe care îl poartă împotriva Ucrainei și s-au onorat de plăți în dolari. Când a venit rândul plăților, astăzi a fost o zi foarte critică al principalului, unui set de obligațiuni la scadență, trezoreria americană a spus de data aceasta nu. Mergem acum în Parlamentul European, unde Ursula von der Leyen, Charles Michel și Roberta Metsola fac declarațiile referitoare la sancțiunile impuse Rusiei. Bodies littered in the streets, mass graves. This is not a special operation. These are war crimes. And we, the EU, we will not turn our backs. We will look reality straight in the eye. There must be, and there will be, severe consequences for all those responsible. And we are already supporting all efforts to collect the evidence. We will do everything we can to bring the perpetrators to justice. International justice will be served. And, dear colleagues, I have one message for the Russian soldiers on the battlefield. If you want no part in killing your Ukrainian brothers and sisters, if you don't want to be a criminal, drop your arms, stop fighting, leave the battlefield. And I know, dear colleagues, dear members of the parliament, some of you have suggested granting asylum for these Russian soldiers who disobey Russian orders. In my opinion, this is a valuable idea that should be pursued. Dear colleagues, right now we must do everything to make these atrocities stop. We are toughening our sanctions to keep and to exercise maximum pressure on the Kremlin. And during our last European Council meeting, we tasked the High Representative and the Commission to propose additional sanctions to the Council. We must close the loopholes. We must target any attempt to circumvent sanctions. And we are ready to move quickly with further coordinated, robust sanctions. The new package includes a ban on coal import. And, ladies and gentlemen, I think that measures on oil and even gas will also be needed sooner or later. We will stop Russian vessels from entering EU ports and impose a ban on Russian and Belarusian road transport operators. We will impose a full transaction ban on more Russian banks to further weaken Russia's financial system. And we will coordinate with our friends from the G7 organization. Ladies and gentlemen, President Biden and President Zelenski joined our last European Council meeting. President Biden's presence and President Zelensky's address sent a clear message that our transatlantic partnership and our support for Ukraine is rock solid. We are more united than ever. United in sanctioning Russia, united in putting pressure on the Kremlin, united in supporting Ukraine as much as we can. We know we are in this for the long haul with the United States, Canada, Japan, Australia, the Republic of Korea, the UK, and many countries and friends around the world. We are ready to bear the costs of sanctions and, most importantly, our unity, our EU unity, our transatlantic unity, our determination. These are our main assets to end the war,
to stop these atrocities and to help rebuild Ukraine. We will continue to assist Ukraine with political, financial, humanitarian and material support. We have agreed to develop a Ukraine Solidarity Trust Fund. In the short term, it will help support the state of Ukraine. In the long term, it would provide massive investments to rebuild the economy and infrastructure. Ladies and gentlemen, this war is a human tragedy. Over 10 million people have fled the war in Ukraine. More than 6 million are internally displaced, while over 4 million have fled to the EU, mostly women and children. We are welcoming them with dignity and with solidarity. Because the Ukrainian people deserve our support, we will continue to offer them any assistance they need, such as housing, education, healthcare, and we will pay special attention to the most vulnerable, women, children, who could fall prey to traffickers. The Stand Up for Ukraine pledging event in Warsaw on Saturday will help raise money and other support for refugees and internally displaced people. I would like to express my gratitude to all and especially to the countries bordering Ukraine for their solidarity: Poland, Slovakia, Hungary, Romania, Moldova. Ladies and gentlemen, rarely has the contrast between right and wrong been so stark. The war in Ukraine is a moment of truth and urgency for Europe. Cette guerre en Ukraine est un moment de vérité et un moment d'urgence pour l'Union européenne. Cette guerre en Ukraine nous ouvre les yeux, si cela était nécessaire, sur l'urgence de renforcer la souveraineté européenne, de bâtir une Union européenne stratégique. Et le dernier Conseil européen, dans la foulée de la réunion de Versailles, a été l'occasion de franchir des pas supplémentaires dans cette direction pour l'Europe de la défense, pour plus d'indépendance sur le terrain énergétique ou sur le terrain de la sécurité alimentaire. D'abord, sur la question de l'énergie, soyons clairs, soyons précis. Nous devons nous libérer de nos dépendances et le plus rapidement possible de nos dépendances aux énergies fossiles russes. Ces derniers mois, en l'espace de quelques conseils européens, à 5 reprises, les chefs d'État et de gouvernement ont adressé cette question de l'énergie en sollicitant de la Commission des notes, des propositions, des rapports afin de faire progresser de manière opérationnelle cette importante priorité pour nous. Ascultă pe Charles Michel, președintele Consiliului Europei, care a spus că sunt o atrocitate crimele împotriva civililor din Ucraina. Suntem pregătiți să ne mișcăm mai repede cu noile sancțiuni, spune Michel. El a mai adăugat că, pe lângă altele, vor impune și o interdicție a navelor rusești în porturile din Uniunea Europeană, alături de țările din G7. Susținerea noastră pentru Ucraina este mai puternică și suntem mai uniți ca niciodată. Președintele Consiliului Europei a mai spus că sancțiunile trebuie să taie și mai adânc în economia rusă, iar cele 4 pachete de sancțiuni anterioare au lovit puternic economia Kremlinului. Un levier européen plus puissant pour avoir un impact vers l'indépendance et un impact, nous l'espérons aussi, favorable en termes de maîtrise des prix. Et puis les prix, c'est le troisième point que nous devons adresser. Nous voyons bien que déjà avant cette guerre, la hausse des prix de l'énergie impactait durement